Salutare! Imediat, salutare! Nu să vede prea bine. E soare primăvară. Imediat. Vin și pompele luate. Salutare și bine am revenit! Știu că a durat foarte, cred, o eternitate, merge, așa, o eternitate. Să știi că n-am găsit-o! Hai că vă arăt eu ceva super tare. Da. Vreau să filmez cum faci tu. Salut! Să știți că frumusețea asta nu e de vânzare. Și nici asta nu e de vânzare. Știți ce e de vânzare pe strada asta? Casa asta e de vânzare. Vă arăt și indicatorul. Ia uitați-l. Vedeți? Se vede? Da, se vede. Că vizează. Da. Și aceasta e de vânzare, așa că uite ce. Și aceasta e de vânzare. Și asta e de vânzare albă. Toate mașinile e de vânzare.